Bună ziua, bună ziua! Muzica DJ! Bună ziua, bună ziua! Sunt Emil Brancovianu și vă prezentăm radio! Da, da, acum, azi e o zi foarte importantă, azi e luni, azi s-a votat președintele. Avem ca președinte pe domnul Mircea Snegur. Bună ziua, bună ziua! Domnule Mircea Snegur. Da, da, da. E ca eu vreau să vă pun o întrebare. Vă ascult. Cine v-a propus ca președinte? Care e federați din Parlament? Mă scuzați de cuvânt, eu banul lui Vrod. Nu știu, uite, mă crezi pe cuvânt. Nu știu cine pula mă puse. Nu știu, blядь, oamenii cred că țin cu mine, cred că mă uvajesc. Eu tot îi uvajesc pe dânsul, ies cu mine, tot timpul mă uvajesc. Da, blядь. Așa a spus? A spus că... Ah, da, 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 interesant. Mircea Snegur. Da. Așa vă chemă, Da, da, da. Stimați, de fapt, ascultători. Puteți suna la numărul nostru 543 469 258 89 și tarif normal 100 de lei minuta. Da. Plus ceva. E ca puteți mesaj dați la numărul scurt 458 859 049 243 236 51 859. Dacă nu ați reținut, hai să faci. Reclamă. După scurtă reclamă, vom discuta cu Mircea Snegur. Din nou. Domnule Snegur, am că ați făcut caserița noastră, e ca doresc să vorbim cu caserița noastră. Fă-le, băi, limba. Limba. E ca și cu nu știu. Domnule Snegur, vă măcar. Eu nu înțeleg, și nici eu вообще, eu prima dată văd. Domnule Snegur, dar cum fac eu mă știu? Ia, Iuba! Da, da, Iuba! Curvotină! Afară, n-am din cabinetul meu! Nu știu că... Domnule Snegur, mă scuzați că știu cum scură legea. Nu, nici o problemă, dar eu prost nu știu, știi, interes, n-a radio, bă, dar știi? Nu știu cum. E ca ne-o dus ca unii niște pațani de la mine de stradă, văd că vreau să-i sun și mă la radio. Nu știu, Doamne ferește, lasă suni cui trebuie eu. Opa, zvonot studiu! Zvonot la radio! Opa! E ca eu răzic amu. Bună ziua, bună ziua! Ești acum la radio? Divilul nostru îi... Așa. Domnule Snegur, vrei și... Mama, o cheamă. Alo, bună ziua, mam. Mă scuz, mam, hai micu, pune acolo păpușa sus, observam. Spuneți-l, mama, poate să pui borșul și spui că mori acasă. Bine, mam, fă-mi șoferie, te rog, ca și mana. Mulțumesc. Nu că Ioana. Sunteți în direct pe radio? С нами наш совет на вас. Dacă ai o problemă, pur și simplu spuneți în sine. Noi întotdeauna vinem și te ajutăm. Acum, că avem în țară președinte, dacă noi doresc să-i punem încă o întrebare. Ce să facem, cum o scoate țara voi din sărășie? Ia spune, că ne interesant. În primul rând, aș ordona ca pidarii ăștia de primari care și ne ia acolo și fac eu atficea, nu știu, la bazar, știi? Mă scuzați. Și mai scurt, blядь, eu aș propune să ia să la curățenie, că dacă n-ai ieșit la curățenie și ne pula cineva și ați vine la mine să fac curățenie în țară sau și tot noi trebuie să facem cu mâna noastră, așa fiți de acord cu mine. Eu nu văd să fac cu mâna noastră? Da, e că exact, așa. V-am spus și eu până acum. Și nimeni nu o să facă în loc tu, doar tu pentru tine trebuie să faci. Nu trebuie să te duci la vecinul să-i faci tu, înțelegeți cum este. Să terminate ca programa noastră cu Mircea Snegur. Păi, bani, ei, vă fac de borșul rău, dacă l-ați măsa. E ca, bă, ascultați, cei care au ascultat acum la radio. Vreau să văd că lucru.